Sunt Constantin Chiriac, președintele Festivalului Internațional de Teatru de la Sibiu, directorul general al Teatrului Național Radu Stanca din Sibiu, profesor în multe universități din lume și țin astăzi, prin mesajul pe care îl transmit, să subliniez că e un moment de mare bucurie să putem să aniversăm Organizația Națiunilor Unite, UNESCO, la 75 de ani de existență. E important ca spiritul, cultura, tot ceea ce face diferența dintre viața de zi cu zi și ceea ce înseamnă miracol, emoție, bucurie, continuitatea dezvoltării spiritului de-a lungul timpului, să poată să fie cu adevărat aniversat. Avem marea bucurie să facem parte din această mare familie UNESCO. Jucăm an de an în cetățile fortificate din Transilvania. An de an jucăm în Piața Mare a Sibiului. An de an încercăm să ajungem la bisericile din Bucovina. Toate au beneficiat de sprijinul UNESCO, de înaltul patronaj și de tot ceea ce înseamnă grija mondială pentru siturile protejate. De asemenea, de-a lungul timpului am fost parte în nenumărate proiecte UNESCO și am fost mândri să fim în aceste proiecte în dialog cu marii artiști ai lumii. În numele a ceea ce înseamnă artele spectacolului din România, teatru, în dialog cu tot ce înseamnă creativitatea din lume, suntem mândri că în această perioadă atât de dificilă de pandemie, am putut organiza anul trecut online cel mai mare festival al lumii, cu aproape 2 milioane de spectatori. Iar anul acesta am reușit să facem o ediție fizică, online și hibridă, având aproape 83 de milioane de spectatori. Este o cifră incredibilă care dă dimensiunea a ceea ce înseamnă scena digitală pe care am construit-o, platforma și dialogul pe care l-am stabilit roată împrejurul lumii în numele a ceea ce înseamnă emoție și miracol. Felicitări UNESCO pentru 75 de ani de existență. Felicitări România pentru Comisia Națională pentru UNESCO, care aniversează 65 de ani. Este un privilegiu să fim împreună și să continuăm acest parcurs minunat. Din toată inima, la mulți ani!